și reprezintă Asociația Duță. Deci noi deja am început activitatea acum 2 ani, iar activitatea noastră este de călărie terapeutică. Proiectul se numește Pe care toți suntem egali. Cu acest proiect, cu această denumire, cu acest moto, într-adevăr reușim de 2 ani să mergem înainte, să organizăm mai multe evenimente, să câștigăm proiecte mai mici, prin care reușim să ne susținem, să zicem așa, și să ne dezvoltăm cu pași mărunți și bucurându-ne de fiecare pas pentru fiecare copil care într-adevăr reușește să se integreze. Am început acum 2 ani cu 5 copii și un singur cal. Acum am reușit deja să avem 40 de copii și 4 cai. Deci este o asociație non-guvernamentală înființată în 2009, iar scopul nostru principal este ajutorarea copiilor cu nevoi speciale. În acest sens, asociația își propune următoarele obiective: încurajarea copiilor pentru a se integra și a învăța, compensarea atitudinilor deficitare, creșterea gradului de independență și de socializare, diminuarea lipsei de încredere și a excluziunii sociale a persoanelor cu dizabilități și, nu în ultimul rând, informarea, consilierea și pregătirea familiei pentru începerea și continuarea terapiei de recuperare. În prezent, cum v-am spus, avem 4 cai de rasă, iar activitatea, într-adevăr, se desfășoară sub îndrumarea celor 2 persoane specializate în domeniul hipoterapiei, adică soțul și eu. Deci noi 2 lucrăm în echipă, fiindcă fiecare copil are nevoie de 2 terapeuți pentru a ajunge, într-adevăr, la rezultate. Deci avem specializarea pe care am făcut-o, să zicem, partea practică în Ungaria. Noi de acolo am învățat de la Centrul de Hipoterapie din Budapesta, iar partea tehnică, să zicem, partea a informației și diploma am obținut-o de la Facultatea Babeș-Bolyai. Deci am nota 10, am reușit să obținem diploma de terapeut. Activitatea specifică, deci, este călăria terapeutică, care, într-adevăr, pe plan mondial, este recunoscută ca una dintre cele mai performante, să zicem, metode de recuperare, mai ales în cazul copiilor cu dizabilități. Ce se poate constata și ce efecte are călăria terapeutică? Echilibrul este mult mai bun, se îmbunătățește echilibrul, creșterea forței musculare. Ne-ați prezentat suficient proiect, am înțeles care e ca afacere, cum v-ați gândit, la ce se referă? Deci, la ce se referă și dacă ne luăm după modelul Ungariei, Germaniei și așa mai departe, unde, într-adevăr, aceste centre funcționează pe lângă spitale, pe lângă școli speciale, noi fiind independenți, deocamdată, ca asociație, ne gândim pentru un manej acoperit, ceea ce ar face posibil ca pe timp de iarnă să putem lucra, fiindcă acești copii, primăvara, constatăm, să zicem, un regres, adică chiar dacă toamna copilul are echilibru, are coordonare și, într-adevăr, cele fizice și cele psihice sunt vizibile, primăvara, o lună lucrăm pe recuperarea acestei perioade de iarnă. Deci, practic, obiectivul de investiție este manejul acoperit, da, împreună cu gradul și, de ce nu, săli pentru odihnă și mai nou, tot mai mulți copii se interesează și din alte județe. Deci, care sunt cheltuielile acum în care le aveți? Cheltuielile ajung în jur de 1000 de euro. Da, da, fiindcă... Personal cu hrană pentru cai? Da, da. Personal mai puțin cu hrană pentru cai? Personal mai puțin. Noi suntem cei care mai mult lucrăm voluntar, da. Pot să zic și familia care se implică în susținerea acestei activități. Terenul unde este acum manejul să descoperiți unde sau cu el? Deci acest teren este depus pentru concesionarea terenului de 2 hectare jumate, care va intra în patrimoniul primăriei din Rădești. Deci noi ne desfășurăm activitatea la Lorin. Asociația însă este înregistrată la aici. Și asociația terenul ăsta închirie acum? Da, da. Sau în concesiune? Deci va fi în concesiune acum. Suntem pe cale de a se rezolva.
Și venituri aveți în momentul de față? Venituri avem. Deci spun că respectiv părinții plătesc pentru asta. Deci pentru 15 copii, MOL România, deci am câștigat un program pentru sănătatea copiilor finanțat de MOL România, 15 copii, iar ceilalți 25 de copii, da, plătesc pentru ședințele de terapie. Și cum e, pe ședință, pe lună? Pe ședințe, da. Și ce trebuie să aveți la ședință acum? 30 de lei. Fiindcă trebuie să ne gândim că deci, familiile care au persoane cu dizabilități, într-adevăr, nu dispun de foarte mulți bani. Deci chiar dacă în alte orașe ședințele sunt mult mai scumpe, 50 de lei, 60 de lei, noi nu ne permitem să practicăm așa prețuri, fiindcă... N-ar veni. Da. Și nu v-ați gândit să extindeți grupul de copii, să... Da, deci... vrem cu dizabilități. Da, avem și copii sănătoși. Așa. Deci, noi avem, să zicem așa, 3 categorii. Sunt copii cu deficiență gravă, cu dizabilitate gravă, autism, sindrom Down, tetrapareză, hemipareză, distrofie musculară. Avem încă o categorie care doresc, deci după ce am trecut de etapa de terapie, au primit încredere, au încredere în sine, echilibru, fac voltijă, exerciții pe care se vede și aici fetița cu sindrom Down, deja face exerciții de voltijă și partea de călărie, de agrement. Acum am organizat și am avut 300... La ce distanță sunteți de orașele mai mari, cele din zonă? La 30 și ceva de kilometri, 36 de kilometri de la Alba Iulia, dar avem copii foarte mulți din Alba Iulia, din Sever, din Blaj. Avem care preferă să vină noi. Cred că, deci, de ce vin la noi? Pentru că au încredere, atât părinții cât și copiii, și contează foarte mult pentru a ajunge la... Și pentru agrement, ce preț aveți? Același. Același preț? Practic ședința de câte ori? Nu, de 4. Deci, în funcție de dizabilitatea copilului, putem merge de la 30 de minute până la 40 de minute. Ok, dar prețul 30 de minute ședințe, indiferent că sunt copii și o tare regulă. Da. Ok, ca să fac nișa pe care o văd, ar fi promovare mai mult pe copii sănătoși, nu puțin de copii cu dizabilități, e cam static, ăla este. Adică variază destul de puțin în sensul ăsta. Deci, eu la ce mă gândesc? De exemplu, în Ungaria, unde avem 10 milioane de locuitori, sunt 40 de centre. În România, există la Constanța, la Galați, la Iud. La 22 de milioane, să zicem, este prea puțin. Deci, cred că cererea ar fi și pentru Alba Iulia și pentru Aiud și așa mai departe. Deci dacă ne uităm, sau acum am fost în Franța și am constatat că și acolo, deci, dacă ne uităm la rezultatele pe care le putem obține prin hipoterapie, într-adevăr, eu zic că merită. Și deocamdată piața, cred că, deci, nu este deloc informată. Trebuie, în primul rând, promovat acest produs, nu este cunoscut, cărți de specialitate. Dacă ați avea manifest acoperit, cu cât ar crește casele dumneavoastră? Deci, din punct de vedere social, economic, social, sufletesc, că să nu mai facă pauză că pierd abilitățile. Dar din punct de vedere da, 6 luni, dați aproape 6 luni pierd. De acord, dar asta e doar ca să plătească partea de business. Partea de business e că 6 luni lucrăm și 6 luni mănâncă caii. Am activitate pe tot anul. Asta crește cu cât? Ar dubla? Cred că ajunge la 100 de copii, fiindcă am fost în centre din Ungaria, unde, într-adevăr, sunt 100 de copii care practică hipoterapia. Acum cât aveți? 40. Am, ce ar fi mai multe cu dublu care...